Salut la toți! Astăzi este 28 februarie 2022. Eu mă aflu la Conginevru. Este ora 8:30, 9. Încă zăpada încă nu s-a făcut. Eu am ieșit la o zi de schiat. Iată, binarul față de săptămâna trecută, 22 februarie, e într-o stare mai bună chiar. Iată, în timp de 6 zile, zăpada nu s-a topit, dar a rămas cum a fost în ziua de 23 februarie. În seara de 22 a nins, a doua zi eu nu am schiat și era mai bine de făcut. N-am schiat schi de fond, dar am schiat schi alpin. Și după 6 zile, iată, pista încă a rămas așa ca pe 23 februarie. Iată, eu astăzi voi arăta. Dacă data trecută am arătat doar 1 kilometru, o porțiune, o parte din pistă, astăzi voi arăta o parte mai lungă. Mă voi coborî până la clavier. Eu am crezut că în 6 zile ea s-a transformat mai mult, dar am pus cristal, dar cred că stică ce merge. Față de 22 februarie, astăzi pista într-o stare mai de calitate. Primul de ușor care l-am făcut, a pus eu Wetback de Plesteră, care l-am pus pe schiurile clasic Macis, de la firma Macis, dacă se potrivește cu condiția zăpeză. Până și sunt așa niște pruneri mici. Iată pe binar, eu ridic ușor, este rășenie. Cu schiurile de competiție trebuie să vă fiți într-un ritm mai rapid, ca ele să vă întoarcă înapoi. Pentru ele să ușuiască. Iată, dealul am ridicat foarte ușor. Dacă starea zăpeză în timp de 2 ore cât eu mă voi antrena, nu se va schimba. Plisterul care l-am pus sus se privește. L-am pus la vișut așa, dar văd că se potrivește. Eu de obicei pun o bază verde
Și apoi pun un căic ori 30 ori 35 și apoi pun clisterul care se potrivește la temperatura zilei. Eu am pus pe urmă un clister universal, pe care el e universal, dar adică el nu se poate zăpeză, dar are o temperatură tot. Adică la temperatură nu e universal. La temperatură minus 5 plus 3 grade. Mai minus nu poate fi, decât minus 5 fiindcă deamă minus 3, iar plus până la 3 poate să ridici. Așa că eu am hotărât să pun așa un clister. Iată și ovale. Eu cum șosul din asta. Acum dimineața e foarte luxuos pe porțiunea asta de și iată mă duc după ce am mers cu mașina puțin mă simt cam într-o stare. Iată ridic și porțiunea asta care se cheamă gato. Deci gato înseamnă că trăstorul, să spun eu. Încerc să facem partea asta. La start și la golf. Și pun pe golf. Pe stadionul de golf. Iată aici. Pista, pur și simplu, îngrujit astăzi. E cam luxuos dimineața. Pista roșu. Ținem așa din pistă. Fiindcă e foarte luxuos și eu am picioarele încă roși și nu reușesc să întorc din schiorul în direcție. Încă curba era de 90 de grade. Deci porțiunea asta e mai la umbră și cu schiurile mele cold aici e pur și simplu e 100% potrivit. Iată cum ne-ați dat, dau pe albastru. Intrăm pe bina. Iată în partea astrezei de la serie de băut. Pista pur și simplu e la soare permanent și ea e topit, se vede pământul. Iată și o vale așa mai periculoasă.
Pista de săscriere e compusă din dealuri și vei. Iată, iar o vale și iar deal. Și curbe. E o pistă să apasă kilometri pe moment. E pistă cam așa destul de nu e grea, dealurile nu se înalte și dar cum că e scurtă. E scurtă și trebuie de curbat, ea devine puțin cam dificil de a parcurs. Și iată așa, cum a ridicat dealul, iarăși o vale abruptă. Nu fac așa fără ca să mă împing. Schiurile țin nu prea drept, fiindcă făcând așa curbe și dealuri și vale, picioarele deja scalde. Și iată aici așa un deal. Îl vom ridica cu poziția brăduță. Deci schiurile așa mai căcănate, fiindcă el e foarte abrupt. Nu e lung, dar e abrupt. Reușesc să-l ridic. Și iarăși nu-i vale. Ăsta au schimbat traseul. Cam nu seamănă cu anul trecut. Iată aici, deja este primul semn mai pericol, atențion. Adică aici, dacă ne uităm la vale, este vale abruptă și cu puțină curbă spre dreapta. Dacă nu reușiți să afișați schiurile drepte, încercați așa cu schiurile mai... Iată, dați trecem. Aici este binar. Conductor. Așa pe coal. Binar la vale permanent. Cu puțin așa de ușoare de câteva centimetri. Și iată, mâinile ne-au înghețat, dar picioarele scalde. Și iată aici curbăm. Nu prea reușesc cu gheață. Și curba
curba 90 de grade. Schierul dacă n-au la mine, eu unde e mai dur nu reușesc să frânez așa. Și iată acum mă aflu pe stadionul de golf. Aici vara joacă golf iubitorii de... Pe alături este zăpadă naturală, dar ea e până deja așa înghețată. Are o croastă de gheață pe deasupra și încolo. Dacă zilele astea au fost mai la miază e cald, topește. Iată, este chiar e natural. Iată, uitați-vă. De sus, zăpada e naturală. Nu mai bună de făcut în freerai. Eu mâine voi face un freerai. Îmi cumpăr bilet. Se dovea mai rădit, dar voi încerca să cobor pe alături piste. Pentru asta mi-am pregătit schiorile mele armada care pentru fără piste. Continuă schiatul meu, clăsit astăzi. Deci eu dimineața am ales clasic, fiindcă schiurile mele Escol clasic. Eu cu ele am schiat numai data trecut cu 22 kg și iată astăzi. Cu schiurile astea am făcut chiar și marța lungă odată. Cu schiurile astea. Și din cauza asta că ele scol, le-am schiat, am început, le-am ales de dimineață, fiindcă dimineața era minus 5 și nu cred că peste 2 ore se va schimba cu mult temperatura, chiar dacă este soare. Fiindcă la amiază va fi plus, iar eu la amiază voi schia cu schiurile mele Salomon Skate. Și ne întoarcem înapoi în stadionul de golf. Că noi ne-am coborât pe partea dreaptă și iată înapoi ne urcăm pe partea stângă. Iată deal, dar clisturi sui. Am pus 3 straturi de clisturi din 3 tuburi diferite, la urmă universal, și iată merge excelent, nu mai trebuie de apăsat. În schiurile de competiție trebuie chiar să alergați cu mine. Ele dacă ne oprim, ne întoarce înapoi. Și ne-a plecat. Cobor sus pe venar.
Ne întins cu amândouă brațe. Cu amândouă mâini. Ca un fel de double fold. Uite, i-a brut. La pas nu trebuie. Iată doar pe vârful dealului. Nu e ușor. La pas. Iată aici clistrul nu prea. Totuși, zăpada nu e prea transformată. Se putea ieși așa un stigbic. Când am coborât n-am simțit mare frânări la început. Așa niște frânări, dar după ce le-am mai rost, ieșit. El nu mai frânează. Iată astăzi am posibilitatea să filmez aproximativ toată pista de la Sestilier. Deci cea mai mare plăcere să suiți dealurile pe binar. Dacă reușiți să le suiți pe binar, înseamnă că ați nimerit bine. Iată așa să treacă alpiniști, viseziști. Înseamnă că ați nimerit bine. Cu clisterul. Puteți să vă suputeți un bun, nu numai antrenor, skier, dar un bun un profesional în vaxuri și fel de chimicali, să spun. Iată că nu vă greșiți deodată, numai cum priviți pista și dăm la ochi. Înțelegeți ce trebuie de pus în ziua de azi, iată atunci. Puteți să vă socotiți un bun chimist. Cum să spun. Iată, mă întorc înapoi la start în dimineața de eu m-am pornit călulețul pe deasupra pistei de schi alpin. Iată, ne-am trecut din arăca mea, frate, de Reșa.
dar nu nimic. Peretele are vreo 30 de cm de zăpadă naturală moale. Dacă cădeți, veți, nu veți avea mari pierderi. Cât mai aduc, cu atât mai greu de urcat. Și iată aici porținii la soare. Iată la soare încep să lupt. Încă ele, dacă scol, ele nu știu ce așa. Iată aici la soare ar merge și plus, ori chiar și zero. Asta și eu mă urc și cu colt și încă mina 3, asta e colt. Plus deja, după plus 2 puteți folosi schiurile plus. Nu, da, dacă cine are posibilitatea să cumpere 2-3 perechi de schiuri de diverse temperaturi, ori cumpărați universal, ori plus, majoritatea cumpără, fiindcă în Italia și și acum în Europa temperatura pe piste e, dacă nu dimineața, în mare parte a zilei e plus. Și îi clasificați la miază, soare și la cald, iată, cumpărați-vă plus. Iată aici, leger la deal. Iată, pista e compusă și din dealuri și din coborâri, dar iată, are și porțiunea așa mai drept. Puteți doar să le coborâți, să le urcați. Nu. Doar porțiunea este. Iată, schiurile cold, ele sunt bune, până la 5 grade. Maxim. Iar dacă temperatura, adică normală, până la 2. Până la 5 asta, dacă, de exemplu, dumneavoastră faceți schiați la o competiție și acolo dimineața erau minus 3, parcursul e lung, 40-50 km, aveți de schiat. Iată, puteți folosi cold sau plus, dar dacă 2 ore stați în minus, atunci luați schiurile minus sau universale. Fiindcă dacă acolo, la sfârșit,
Dacă la sfârșit ajungeți la o temperatură plus, nu e nimic strașnic. Schiul acolo la 2 grade încă merg, adică la 100. La 5 îl încep deja a frâna. Dar acolo dacă jumătate de oră schiați în plus, nu e nimic la urmă. Adică trebuie să puteți timpul mai îndelungat în temperatură veți sta. Dacă superă minusul plus, atunci schiurile ai spus minus. Iar dacă invers, mai mult în plus decât minus, atunci plus. La minus veți simți așa o frână, că nu prea merg, iar când va fi soare și mai cald, veți simți că ele e schiurile potrivit. Iată, încă un vale, data trecută era zăpat natural, am căzut cu skating, cu clasică, niște am încercat data trecută să fac gelușorul ăsta. Iată, eu l-am coborât ușor. Dealul l-am mai transformat în 2 părți. Anul trecut era rupt și lumea cred că s-au schimbat din cauza criticii referitor la deal. Ok, iată, am terminat cu un cerc. Acum eu mai fac un, dar fără camere. Iată, eu am schiat o oră cu Crister și m-am gândit să-l scot și să pun stick. Fiindcă nu prea, la deal nu prea urc pe binar. Iar eu sunt crezut că cu stica să meargă la deal mai bine. Și iată, prima și fac asta curăț după sfatul antrenorului. Un antrenor și francez l-a întrebat și s-ar putea să te pus, dar el nu prea știe. Dar ne-a zis că cel mai bine dacă de scos tot asta și de pus ceva nou și de încercat. Iată, eu aici am un ciumodan plin cu sticuri care și de mai care. Iată, am scos. Eu vreau să încerc să pun 0-4. 0-4. Părerea mea, ca tare mai bine 0-3. 0-3 mai bine. -4. Prima dată eu voi deschid asta, el așa se rupe. Și să ungem pe schiul de vreo 50-60 cm. Cheamă zona de tenută în italiană. Kick zone în engleză. Iată, de 2 ori se poate de încercat.
Și apoi iată cu așa chestii noi le vom întinde tot asta. Deci iată acum, dacă vedeți culoarea albă, trebuie să dispară, să fie așa lușitoare. Iată undeva vreo 5 minute la schi. Dar mai bine de făcut la încăpere la cald, fiindcă la încăpere la cald e chiar și sticul, și clisterul, și sticul la cald el se întinde. Fiindcă la cald nu e ușor, el stupește. El e ca untul la frig se întărește, iar la cald el se întinde. Și iată, eu încerc, am scos clisterul tot și încerc stick. Așa îl întindeți până și nu vedeți urme. Că unii mai iau, trebuie de întins mai bine. Pentru că dacă rămân urme, el agață o mătuș, ori chiar vă frânează. Iată așa e. Și acum îl luăm a doua. Azi o zi călduroasă, foarte mulți copii cu părinții se înmulță. Și iată noi intrăm pe pistă, eu am pus sticul, vreau să încerc cum să duc. Și dacă am ghișit, îmi pun singur mie metal pe piept. Iată, nu prea ele țin, fiindcă dacă e gheață, iată cu stick pe așa zăpadă. N-am intrat în câmpidinar, dar iată zona asta unde a trecut tractorul. Puțin mă frânează. Iată, chiar și pe dinar sunt o frână. Dar la început cu clisterul tot așa simțeam, pe urmă, după un cerc două, el s-a ros. Voi vedea cu stick. La primul cerc am urcat vreo două deală și m-am coborât. Deci așa urmat am ajuns la concluzia că e mai bine de pus stick decât clister. Clisterul tot a mers, nu s-a lipit zăpada, dar m-am urcat mai greu. Iată că și dau balconing, îl fac mai ușor. Și în afara binar, pe binar și în binar e mai lușuios, dar și ține, în același timp și mai lușuios, dar și ține mai bine. Fiindcă zăpada nu s-a transformat foarte tare. Chiar dacă în timpul zilei e plus, dar nu e plus tare. Nu e frig. Deci nu ajunge la o temperatură ca să topească.
zăpada. Și iată, cum vine seara, ea iarăși îngheață și ea puțin se transformă, dar nu se transformă în așa măsură ca de pus clista. Și iată, chiar și controlul asupra schelei e puțin mai bun decât cu clista. Iată, brăduță puțin lușie la vai. Da, puțin mai lușioasă, dar ține mai bine. Deci, când nu-i prea zăpada transformată, se poate desfiat cu stick și în temperatură zăpeză e permanent la minus până la 0, dacă ajungi la 1 grad. Ea se transformă numai în cazul când, dacă noaptea nu e minus, dar nu prea mult. Și în așa caz ea stopește foarte tare. Și respectiv ea câteva ore îngheață. Și ea devine înghețată. Deci în așa caz poate cristalul mergea mai bine. Îngheală și abrupt. Acum s-a mai încăjut și binarul s-a mai bătut. El a devenit mai lușuios puțin. Sticul mă duc pur și simplu la usut. Dacă și binarul lipsește, trebuie să mă împing cu ambele mâini până la binar. Dacă pe binar încerc să mă uit la pas. Iată, înapoi nu trebuie.
Știi puțin. Uite, în continuare va fi un gheac mai abrupt și voi vedea dacă trebuie de adăugat ceva pe deasupra. El a început primii 10 minuțini, iar pe urmă trebuie de adăugat firmament. Iată, șchiorul merg, înapoi nu prea se duc. Dar viteza nu prea îi pot reuși să fac. Iată cu skating. Șchiorii cu skating reușesc mai bine și să urce decât mine. Ce aici faci, doamna, din partea stângă? Iată, în sfârșit am ajuns la dealul. Mai abuz. Și acum voi vedea cât e de bun stic. Deci nu prea ține, dar mai trebuie de pus în strat. O chiar două. Da. Iată noi clasic la pastă se numește. Fiindcă dacă nu învățăm skating cu clasic, iată marginea din arul merge mai bine. Dar o să-mi dușină. Încă dacă greșim pasul în competiție, veți fi descalificați. Iată, am urcat idealul, dar sticul nu prea ești mulțumit. Trebuie de mai adăugat. Un strat, ori chiar o altă temperatură. Acum voi vedea porțiunea de soare. Dacă la soare ține, înseamnă că de adăugat ceva mai rece. Fiindcă aici e umbră, e frig. Adică sticul care l-am pus mai bun, într-o temperatură mai înaltă. Iar la temperatură mai jos trebuie o altă culoare. Pe dealurile mai nu prea abruptile reușesc să ridic iar pe binar, iar unii mai abrupti nu. Deci iată la soare a fost unul mai însorit. Iată, cam tot așa e. Chiar și mai rușioasă. Înseamnă că trebuie că până sunt temperaturi mai pozitive. Am ajuns la ultimul delușor. El nu e abrupt, el e așa puțin leger la deal.
Și iată aici vreau să provez stic. Iată merge. Încă cu Crister nu am mers. La jumătate am trebuit să ies din binare. Nu prea merge nici cu stick, încă și mai rău. Pentru el e foarte ușuros. Aici poate să merg, dar double polling. Iar la pas nu prea. Iată, se duc înapoi. Trebuie de clădit ceva mai trainic. Antrenamentul meu cu schiurile clasic a luat sfârșit. Iată acum eu mă îndrept spre startul și finish-ul pistii de la Mângenev, de schi, de fond. Și iată până la urmă schiurile au rămas și fără Crister și fără stick s-a rost totul. Dar aici nu e tare abrupt. Nu prea am nevoie eu acum de vreo soluție. Sunt pe așa deal, ele merg și fără. Că dacă apăsați bine cu vârful peltei, cu degetele, adică țin schiul vă. Și iată aici eu la vale, la deal, folosesc la urmă deja două polling cu mâini. Îmi rămâne încă 500 metri ultimi. La ceas deja 2 ori a depășit. Iar eu sunt pe pistă. Eu antrenamentul al terminat. Am terminat și ziua de azi cu schi de fond. 2 antrenamente. Iată, mă întorc la pista de Mângenev. 2 antrenamente, unul dimineața de clasic, 2 ore. Pe urmă puțină pauză și încă 2 de skating. Dimineața era frig, minus, am schiat cu schiul cold și seara am schiat cu schiul skate universal de la sală. Pista azi a fost într-o stare excelentă. Dacă a nins o săptămână ori. Nu, temperatura scăzută, a păstrat pista mai bine. Vă zic la revedere și iată ziua de azi s-a terminat. Priviți canalul meu și filmele mele mai departe. Înscrieți-vă la canal și la revedere.